Da. Hai, Radu. Dă-o! Hai, Ianis. Bine, că nu știu scad la fază, că a doua dacă s-a aruncat pe jos, Hai, era Fabi. penalti. Bravo. Nu, dacă primi și tragi, eu nu cred, facem un pariu că nu aveți de bine. Deci nu-i bate, nu-i bate nici făcut să bine. Eu nu cred. Bravo, bravo, bravo. Bravo, respiră. Nu offside. Știu, da. Macedonia lui și Turcii lui și da, da. Bine. Bravo! Asta e bravo. Hai, mă! Hai, bravo, Radule! Așa treci din nou. Dar nu era. Era? Hai, Fabi. Da, da, bravo, Radule! Hai! Hai cu pasa! Hai! El nu pe colega față. O alergă? Da, eu am zis că da. Da, firme, da. Asta e, nu ușor. Au văzut cum ești acolo. Ce experiență, experiență e venit. Dacă nu te duci, își pare rău. Poate cum ar fi fost. Da. Puțin, așa vreau să nu știu ca familia. Da. Da, dar uite că ei de la școală, așa, au avut alte chestii, s-au mutat acolo. Jobul. Nu, casa, aici, și o investiție. La coaie, omul să... Bună ziua! Liniștească. Și s-a dus pe cu... Nu mai e play. Nu mai e. A fost, dar am puțin, două chestii. Nici cum vreți să... Eu nu știu că trebuie să Așa e bine. Să nu dai pas sau asta, să nu... Eu când am venit aici, și îmi ziceam că știu că mi-am optat pe cum s-au optat, zis că ei au fost la niște...
cheamă de pregătire fizică și tehnică și tactică este foarte volant, așa cum nu mai poți să nu există care simțit de la jucători. Am zis că îl lasă să descoperi talentul. Dacă este talentat, poate să rămâne să joace în continuare. Dacă nu este talentat, îl încearcă un pic cu să-i explice. Dar eu zis că nu există presiune. Deci el joacă cu plăcere. Adică am auzit că cum zice Costele Arapii, nu știu că le spun. Dacă nu fac parte din joc, aici te ține niște cum ți așa de rezervă. Eu spus că să vă căutați altul. Din ce am văzut de la atâta, nu cunosc copii în personal, și îți dai seama, el este că o profesionalitate. Deci copii care nu respectă planul sau ce spun. Nu încearcă, doar le spune frumos că nu a făcut copii. Și am văzut că ia măsuri, ține rezervă. Sau e doar și mai puțin. Nu trebuie să încerci. Dacă nu bate niciun conținut, că o să-l doare mai mult decât dacă ții la el în scurtă vreme. Nu, e depinde de copil. Da, dacă ții plus că faci ceva, nu faci nimic. E adevărat că fotbalul în trecut era de presiune. Da, era. Nu faci decât să blochezi pe copilul ăla. Zici că rapidul aia. 10 academii vrea să formeze în țară, chiar nu mai Antrenori care au desfășurat de fotbal. Steaua merge pe contorul și dă mai departe ce fere. Hai cu golul! Cât te duci către Suceava acolo, hai ne să bani nu sunt bine. Da, mâncarea este un factor, mâncarea la creșterea copilul ce mănâncă, adică de la acolo. Acum, în general, un copil contează și mâncarea, alimentația care le ai pentru creșterea lui, înălțime, mă refer, nu ca sănătate în interior. Vorbim de... Eu zic că da. Uite, Radu al meu e mălășeală, el nu mănâncă, nu se alimentează sănătos. E de joc, făcut de asta aici la mușchi. Nu mănâncă cereale, dar cereale nu sunt ok. Nu mănâncă fibre. La prânz mănâncă ciorbă când vine la 2-3, dar înainte are zile când se duce să mănânce bolică, care nu este ok. Da? Ești de la golă, da? Portalul va să dea la vrem de plată, așa? Nu m-am uitat la voi. Da, și da, vitamine și am acum și gena e, că nevastă e înaltă. La mine în familie nu e nimeni, eu ce mă vedeți, deci înăltăți pentru vârsta lui. Dar mănâncă de toate, de adevăr. Mâncare, dacă nu ți contai cu mai înalt. Ce să fac, mă uit la mine. Hei, vorbeam aici. Deja ai făcut... Mă gândeam că tu nu știu... Nu știi cine e de... Da, e 0-0. 0-0. Hai, că mă uit la meci, vorbim după. Bravo, Radule! Bravo! Robert!
plan e pus. Burger, o băgat plan e. Eu am fără ideea mănâncă burger. Și adevărat trebuie să Nu pentru undeva. Bă, ce trebuie să mănânci? Că i-am zis, dă-i frate. Ce înseamnă film? O flecă de asta. Îi dai, uite acum. Pepsi. Tu mănâncă Pepsi, te covrijești la cropă. Deci bea Pepsi, să bea scurs. Zahăr. Dacă la meu de-a te-a scos, că e bea animată. Eu vreau să bei, bea tu șapte scalaj. Știi ce le faci? Le bărești și ce mă faci? Supă de pui cu tăieței de casă. Ei, știi cum mănâncă Radu de ăla? Deci uite o oală mare de ochi. Cred că un pui de ăla. zi tare, că nu postez nimic. Galben. Așa, și faci tăieței de casă și supă. Mai sunt 5 minute și plecăm. L-am adus la ei din mâini și am lăsat la el să dă mâncare de acasă. Dar nu știu prea mult, chiar mai e orțel, nu știu prea mult. Am venit acum avea 90 de zile și zic, nu te-am așa luat, aveam aram de peste 5 la și ala, dar eu nu la campin. Da, deci, Și șerban, vorbeam cu el, zice, băi, zice, oamenii ăștia să reziste, să juteze la toate, să fie mănâncă la 10 lei, 20 lei, el este dispus. Slabă în proteină, profilul trebuie să aibă este și un burger de vită, e prostii burger ăsta. Hai, sunt și burger bun. La 50 de lei. asta e cam scump, face cel de zi. Very crispy, dacă nu te va face țigări creștini, E vită cu benedect, dar nu mai fac. Piept de curt. Pieptul din curt este foarte dens. Și orez piept de curt. Alex, ăla mare, super bine, să știi. Ce trebuie? eu stau la masă și îl păjesc, că dacă nu iau o tai la masă. Păi nu e bine așa, trebuie să... Îl porcesc, mai bag de două forme. Și nevasta trebuie să fie cu tine, dacă tu spui așa, așa, așa. Eu nu mai cumpăra Pepsi, nu vreau să-i mai bătă, Nu s-o bău niciodată, numai că e de... la mine e gata, când vin acasă nu găsesc Pepsi, dar eu știu ascăzător. Ia să fac, ia să-i ascult. Ia mă să vreau să fac ala, ia să-i fac. Și bazaram pe partiu Stefan, copii, ceva de ca și cum e o salarau și mă să iei. Acum pe un weekend, le mai au și o sticlă mică, dar... E ok, bă, ai văzut și... Am văzut copilul ăla. Are Radu unul la școală, nu o să-ți dau să aruncați amândoi. Uite cu tine. Și ce bea? Bea numai de alea, Red și toate chestii. Ia uite Radu, bun. Hai, Radule! Hai, Luca! Bine, Luca! Adică dacă faci, degetul se duce până în coastă. Nu foarte la sacă. Bă, la fel, asta e într-o zi, repede. Într-o zi, la 12 ani. Minul să iei de mai singur, să cred că pe 2010. Am făcut să din Italia, din asta care se ia discuția, și paginare, și am zis toate cu durat ceva, că aia trebuie date până acolo, dar aia trebuie date să vă câteva domenii, să spun donezații care e nevoie de un ei au să pun din alea. Care se spune, ia bă, din atunci, faci un set de analize și ia asta. Mai ia, da, nu face cu durat, nu se zice, și nu 200 ceva de e cu puțin alea ca la sală, cum zici tu, îi trage alea steroize, da? Tu faci moștiu mare, da? Ce puțin ăsta? Când te-ai lăsat, îi fleașcă. Când nu mai mănânci, nu mai e vitamine, te-ai dus, te-ai desfărat. Multe prostii. Bravo, uite mișto. O prins Fabri. Bravo, bravo. Întoarce-o în casă. Ieși în offside. Hai, Radule. Ești doar de acolo! Ești doar mai repede!
Bine, eu. Bine. Șut! Bravo, mă! Să vezi cum nu mai cereal. Ai forță. Ai forță. Băi, cât mă chinui cu cerealele alea. Știi, 2 zile. Da, Eva. Să le iau mușchile. Acum. După 2 zile. Nu spun cu cereal. Da, Ia la gladesă. da. Îți cere mai nasoale, cere mai... Am gustat și eu de curiositate. Am luat de Plin, da. sunt pline de nesac. Eu dacă nu mă Lapte rece ce își face dimineața lapte cu cereal? Da? Lapte rece. ia nu nevastă la acolo. Îl încălzesc. Faci un câr de păr, separat, bani de calitate, o mă bine. Are ăla, origine. E fermă românească. Am luat cam cu 2